După ce față poză, îi faci TV. Bă, nesimțitule, nu le strica pe toate, bă. Auzi? Eu am crezut că mi-ești prieten, dar de unde? Vrei? Dar nu vreau ieși. Nu, Ce? doar le sparge, nu vezi? Da, le ciordănește. Le ciupurțește pe toate. Țăr bucățele prin topatul. Ia uite! Bă, nesimțitule, eu nu fac curățenie după tine. Faci curățenie. Vezi că îți bag aspiratorul în brațe? Mami, Mami! Bă, De pe ce, Bogdan? Așa, ciupește-l, nu vrea să mințe, mă, gata cojite și le cojește el. El nu-i puturos ca tine. uite, acum mănâncă. Haide, dă-te. Ca să... Ce-ai făcut miezii? I-am mâncat. Acum ai mănâncat. Ai că nu. Mi-a pus în semn. Pămânță.